Însă aș vrea să spun că în ceea ce ne privește, și voi spune ce s-a petrecut foarte scurt, trauma cea mare, adică rana care nu se poate închide, este arestarea și omorârea mamei în închisoare. Oricum, această rană este încă după 40 de ani, da, 40 de ani deschisă, și pentru a evita emoția, care nu poate să nu mă cuprindă, veți îngădui să rezum citind, pentru că e o notă mecanic-obiectivă, să spunem. Deci, mama o chema Ecaterina Bălăcioiu Lovinescu, divorțase de tata și fusese inspectoare generală de franceză în învățământul român. Când au venit comuniștii, a fost apoi profesoară și apoi nimic. A fost arestată la 23 mai 1958, ultimul val de arestări, când a fost arestat după aceea, o lună după aceea, și Vasile Voiculescu. Avea 71 de ani când a fost arestată. 71 de ani? Da. A fost anchetată la Malmaison, numele anchetatorului Bistran. Procesul la 26 ianuarie 1959, condamnată la 18 ani închisoare pentru discuții dușmănoase împotriva RSR. Am aici fișa matricolă penală care a trecut în memorialul durerii al doamnei Hosu Longin și în care este și motivul: discuții dușmănoase împotriva RSR, 18 ani de închisoare. Din nou dusă la Malmaison, apoi la spital penitenciar Văcărești, bronșită și insuficiență cardiacă. Acolo, așa cum i-a povestit apoi unei codeținute, Monica Sevianu, am publicat textul ei în revista Memoria, a fost vizitată de colonelul Francis Butica, același care a semnat ordinul ei de arestare. Era directorul general al anchetelor pe țară și a venit împreună cu adjunctul său Dominic. Era șeful recrutărilor de agenți în străinătate dintre cei ce își aveau rude sau prieteni printre deținuții politici. Butica i-a cerut, contra îngrijirii medicale și scoaterii ei din pușcărie, să scrie fiicei ei de la Paris, Monica Lovinescu, sugerându-i o apropiere de guvernul român, citez întocmai, prin reprezentanții lui cei mai calificați, adică securiști. Cum mama le-a răspuns mai mult decât tăios, cum a refuzat cu indignare, a fost trimeasă la Jilava și din acel moment n-a mai primit absolut nicio îngrijire medicală. Pe dosarul ei sta scris fără îngrijire medicală. Eu îmi explic acum mai bine, după această mărturie pe care am citit-o acum vreo 7-8 ani, de ce am primit în acele luni din 1958, când nu mai făceam altceva decât să alerg de la Ministerul de Externe francez până la oamenii politici, până la oamenii de cultură pentru a o salva, să ajunsese pe anumită linie a Ministerului de Externe până la Hrușciov. Am primit în acele luni următorul mesaj transmis printr-o codeținută a mamei, eliberată din închisoare. Îl rog pe fiica și pe ginerele meu, Virgilie Runca, să-și vadă de drumul lor înainte și de datoria lor, fără a se lăsa intimidați de ceea ce mi s-ar putea întâmpla. Am închis citatul, îi spusese lui Butica, e indiferent cum mor eu la 70 de ani. Nu e indiferent cinstea lor. Deci ea s-a sacrificat, s-a lăsat pur și simplu asasinată. Boala specifică închisorilor, hidropizia, n-a fost nicio clipă tratată. A fost scoasă ca moarte de la Jilava la 4 iunie 1960 și dusă la morgă la Băcărești, unde s-a trezit din comă printre cadavre. A urlat până a fost scoasă de acolo și transportată la spital. Am avut scrisori de la femei care au fost cu ea la spital. Nu i s-a dat niciun medicament și a murit pe 7 iunie 1960.